Mașina asta este o tigaie din aluminiu, cu plastic, cu tabletă și capac de sticlă. Ar trebui să se numească Tefalesla. Asta mi-a scris un urmăritor în comentarii. Mi s-a părut neargumentat, dar funny în același timp. Păi cum poți să spui lucrul ăsta? Tesla este cea mai tare mașină, nu mai este niciuna ca ea. Deci, uite-te un pic la ea, cum arată, ce face. Nu, Tesla este cea mai tare mașină. Uite în momentul ăsta ce face mașina, de exemplu, în timp ce eu vorbesc cu tine. Vezi? Cred că la asta se așteptau. Nu cad în plasa asta. Nu sunt spălat pe creier. Zilele trecute am mers cu o dubă din 2000 cu un Peugeot, vai mama ei. Mie îmi plac toate lucrurile, adică nu sunt spălat pe creier, nu sunt Tesla și atât, nu. Îmi place orice. Viața e scurtă, trebuie încercată cu de toate. Ar trebui să faci un clip cu lucrurile care nu-ți plac la mașină, mi-a scris altcineva în comentarii. Păi dacă așa stau treburile, haide să o facem de râs. Salutare dragilor, bun găsit pe canal. Astăzi vă voi spune 9 lucruri pe care eu nu le ador la mașina asta, care nu-mi plac. Primul lucru care nu-mi place la mașina asta este bara față. Bara față mi se pare foarte generică, foarte simplă. Mult mai mișto bara față la Model 3 Performance. Însă aia nu este așa eficientă ca asta. Cam lucrul ăsta rezultă în urma luptei dintre niște ingineri care lucrează la design cu niște ingineri care lucrează la aerodinamică. Mașina asta are un coeficient aerodinamic de 0,219. Un lucru foarte bun. Puține mașini pe stradă, mașini de serie, au acest coeficient aerodinamic. Fun fact, în 1920, românul Andrei Perșu a inventat prima mașină aerodinamică modernă din istorie, modernă pe vremea aia. Primul concept, deci prima mașină aerodinamică a fost mașină românească. Al doilea lucru care nu-mi place la mașina asta sunt lămpile spate. Lămpile spate, deși au o formă foarte faină, în opinia mea, ca și design, au o implementare foarte proastă. De ce spun lucrul ăsta? Deși îmi place foarte mult designul, în opinia mea este ceva unic, unii spun că sunt copiate de la Renault Captur. Habar n-am să zic lucrul ăsta. Ce nu îmi place mie este această îmbinare de aici, pe care nu o poți vedea și nu o cunoști decât dacă ai Tesla Model 3 Highland. Așa spus sus, Highland. Pe aici intră apă, în momentul când o speli, se scurge praf. Trebuie insistat foarte mult. 1. Iar al doilea lucru care mă enervează tare, ăstea sunt ieșite în afară. Da? Nu știu cât de bine se vede aici și mi-a agățat prosopul. Cred că aici se vede mai bine. Sper să se vadă mai bine, am să fac o poză cu telefonul. Deci, foarte fain designul, dar foarte prost implementat în opinia mea. Tesla mai are de învățat la lucrul ăsta. Al treilea lucru care nu îmi place la Tesla este carenajul roților față. Și o să vă spun de ce acum, să vă arăt, sper să intre camera aici. Vedeți plasticul ăsta cum intră de acolo până acolo, da? Și aici este dita mai gaura. Probabil să lucreze bascula asta, brațul superior. Doar că intră foarte multă mizerie acolo, ba mai mult, se vede acolo și o aerisire, ceva pe la capot. Nu știu dacă are legătură cu aerodinamica, treaba asta eu nu cred, sincer. Aici ceva trebuie făcut mult mai ok. Din punctul meu de vedere, nu e ok, fiindcă intră mizerie după și după acolo, da? Pe care nu ai cum să o scoți. Al patrulea lucru care nu-mi place la mașina asta sunt trimurile astea, negre, care sunt faine că sunt negre. Că până în 2020 cred că au fost cromate. Acum sunt negre și e ok. Doar că au un material atât de prost, nu știu ce vopsea au, încât toate se fac curcubeu. Apar niște pete pe ele de la spuma activă, vor să spună. Da, de la spuma activă, dar sunt sute de mașini în lumea asta care nu pățesc lucrul ăsta și asta este o mașină cu pretenții. Legat de trimurile astea, ei au dat ceramică, da? Doar că așa a venit din fabrică cu petele astea. Le-am observat abia acasă. Am să văd dacă se poate face ceva pe garanție. Al cincilea lucru care nu-mi place la mașina asta este semnalizarea. Da? Semnalizarea este aici. În modul cum e la motociclete. Să zic că eu am o deprindere de acolo. Pentru mine nu este absolut nicio problemă. Am să vă explic imediat de ce. Deci eu, în momentul în care sunt cu volanul așa, știu că semnalizarea este aici. Văd colțul ăsta mai ascuțit. Ăsta bond este săgeată. Dar nu-l caut, că la sensul giratoriu vorbim de treaba asta, da? Nu-l caut.
că n-am plecat cu mâna în sensul giratoriu, sunt cu mâna aici. Tu nu ajungi niciodată așa. Deci în poziția asta tu nu ajungi cu mâna. Așa. Eu nu am pățit și personal nu am nicio problemă, nu vreau să mă laud. Mi-a luat 2-3 zile și m-am obișnuit perfect cu el. În schimb, dacă trebuie să-i împrumuți cuiva mașina sau ai un prieten care dă și mie să văd cum merge mașina. Am pățit treaba asta. Chiar cu un prieten care are un model de 3 din 2019. În momentul când a dat semnalizeze pe sensul giratoriu, a zis ok, eu nu mai semnalizez. Și lucrul ăsta este destul de periculos, din punctul meu de vedere. Deci, un minus. Cred că toată treaba asta este făcută pentru o tăiere de costuri. Unii spun că este făcută ca și marketing, de reclamă, să vorbească toată lumea. Cine știe. Al 6-lea lucru care nu-mi place la mașina asta este butonul de avarii. Butonul de avarii este plasat aici sus în tavan. Da? Ok, nu ar fi mare problemă. Doar că în momentul în care vrei să dai avarii, că ai pățit o problemă, ești într-o pantă, de exemplu, și apeși pe el, tu poți din greșeală să apeși pe neutru și ai scos mașina pe neutru. Da? Se poate întâmpla, scenariul SF, dar se poate întâmpla. Ba mai mult de atât, noi suntem români. Noi folosim avariile foarte des. Adică la noi sunt interpretate greșit avariile. Noi nu avem probleme, noi mulțumim cu avariile. Recunosc și eu fac lucrul ăsta, nu e nimic de ascuns, da? În momentul când ai avarii, poți să dai pe neutru. Perier să zic că doar dacă ești pe loc și nu-ți dai seama. Dar poți da pe neutru. Da? Și nu e ok. Din punctul meu de vedere. Al 7-lea lucru care nu-mi place mie la mașina asta este faptul că pe încărcarea wireless nu ai răcire, da? Ar fi fost fain aici să fie o gură de ventilație, ceva, un fel de grătărel să sufle. Telefonul se încinge foarte tare. Sunt mașini mult mai ieftine care au așa ceva. Tesla nu are lucrul ăsta. Not cool, Tesla, not cool. Al 8-lea lucru care nu-mi place la mașina asta este faptul că nu are mai multe funcții pe această priză, da? Nu ai vehicle to vehicle, să pot încărca mașina asta, să pot încărca din mașina asta altă mașină. Vehicle to load, să o pot folosi, de exemplu, să-mi fac un sandwich, da? De exemplu, un espresso, un ceva la un aparat, să o alimentez de aici. Funcție pe care, apropo de aceea springoare. Și nu are vehicle to grid, da? Să o folosesc în rețea la modul am panouri solare, trag curent în baterie și seara să scot din mașina în rețea. Nu poți. Multe mașini au. De la Tesla, singura mașină care are lucrul ăsta este Cybertruck. Not cool, Tesla. Iar al 9-lea lucru, care este unul dintre cele mai deștepte lucruri la mașina asta, dar în același timp și foarte prost, este pilotul automat. Ați auzit de phantom braking, când mașina frânează singură din senin? Ei, mie mi s-a întâmplat din prima și de 2 ori și foarte nasol. Adică pe E85 care vine de la București la Suceava spre Iași, mă rog, l-am încercat și mi-a pus de 2 ori frână, dar foarte violent. Adică m-a surprins foarte rău. În momentul ăla, dacă aveam pe cineva în spate, sigur ne lovea. Deci sigur ne lovea. Deci aici ori mai este de lucrat la Tesla, ori mașina asta în special are o problemă a mea. Ori e karma, așa funcționez eu, nu am baftă la lucruri, nu știu, eu nu-l folosesc. Și nu vorbesc doar de la beta, da, care ține sigur benzile, ăla chiar nu mă bazez pe el prea mult. Mă folosesc îl mai folosesc doar când e limită de viteză și e radar și trebuie să țin fix acolo, dar cu piciorul întotdeauna deasupra pedalii de accelerație, în cazul în care frânează să pot accelera. Și atunci, ce rost are pilotul automat? Tocmai asta, la asta ajută. Să-ți poți mișca picioarele în mașină, să stai relaxat, da? Mașina merge singură. Dar ea frânează. Mie lucrul ăsta nu-mi place absolut deloc. Ok, acum că v-am explicat lucrurile care nu-mi plac mie la mașina asta și faptul că am făcut-o de râs, sper că sunteți mulțumiți. Vă aștept în comentarii să-mi spuneți vouă ce nu vă place la ea, unde greșesc eu, dacă cumva greșesc undeva și mașina e perfectă. Dar eu asta cred. Nu sunt ca pătrat, nu sunt dintre la Tesla și restul lumii. Nu, da, am luat-o, mi-asum ce am luat, m-am documentat și știam de toate problemele astea dinainte. Doar că plusurile acoperă minusurile, să spun așa. Eu în mare parte sunt mulțumit cu ea. Pot să trăiesc cu defectele ei. Toate mașinile au defecte. Dar, dragilor, cam despre asta este vorba.
mă bucur că m-ați provocat să fac clipul ăsta. Vă aștept în comentarii, cum am spus. Dați un like, dați un subscribe. Vă mulțumesc că mă urmăriți. Ne vedem sănătoși următorul clip. Drumuri bune să aveți!